Milionar pierdut în pădure după o călătorie, ajunge să întâlnească o țărancă ce se îmbăia într-un pârâu și se îndrăgostește nebunește de ea. În vârful unei clădiri de sticlă din inima Bucureștiului, Alexandru Stoica privea cerul cu o expresie pierdută. Avea 42 de ani, un portofoliu care depășea 1 miliard de euro și era fondatorul unuia dintre cele mai importante conglomerate tech din Europa de Est. De la exterior totul părea perfect. Conferințe internaționale, colaborări cu guverne, titluri în reviste de prestigiu. Dar în interiorul lui, liniștea dispăruse de mult. Nu mai visa de ani buni, iar zilele lui erau doar repetiții sterile ale aceleiași piese fără final. Succesul nu-i mai aducea nici măcar satisfacția temporară pe care o simțise în primii ani. Era gol. Un gol care creștea cu fiecare decizie, cu fiecare contract semnat, cu fiecare noapte în care se trezea și nu-și amintea de ce se culcase. Criza nu fusese una explozivă, nu izbucnise cu țipete sau gesturi dramatice. Se insinuase tăcută, perfidă, în cele mai banale gesturi ale sale. A început când nu a mai simțit nimic în fața unui nou sediu inaugurat în Berlin. A continuat când a ignorat pentru a 4-a oară telefonul surorii sale. S-a accentuat când, într-o seară după o întâlnire cu investitori din Tokyo, a rămas în birou ore întregi, privind o poză veche din copilărie, cu el și tatăl său pescuind pe un râu din munții Carpați. Atunci a simțit un nod în gât și o dorință puternică de a fugi. Nu de oameni, nu de responsabilități, ci de ceea ce devenise. Într-o marți dimineață, fără să anunțe pe nimeni, și-a închis telefonul. A trimis un e-mail criptic asistentului în care scria doar "Am nevoie de aer" și a pornit spre nord, singur, într-un SUV negru. Destinația nu era precisă, dar inima îl ducea spre pădurile dese ale Carpaților Orientali, acolo unde copilărise câțiva ani la bunici, într-un sat mic, pierdut între dealuri. Nu mai fusese acolo de peste 20 de ani, dar ceva în el cerea cu disperare să se întoarcă. Nu la locul în sine, ci la sentimentul de atunci, la liniștea care îi cuprindea sufletul când asculta vântul mișcând frunzele și trosnetul lemnului în sobă. Pe drum, gândurile îi se învălmășeau. În oglindă, figura sa părea străină. Trăsături dure, ochi obosiți, părul grizonat tuns scurt, costumul schimbat în grabă cu o haină de drumeție pe care nu o mai purtase din studenție. La un popas pe marginea unui drum forestier, a deschis portbagajul și a scos o hartă veche, ruptă la colțuri. Linia roșie trasată de mână de tatăl său, pe când Alexandru era doar un copil, indica o potecă prin pădure până la un vechi canton silvic abandonat. Nu știa dacă mai exista, dar ideea de a merge acolo îi oferea un scop, un pretext pentru această evadare. Pe măsură ce SUV-ul urca pe drumuri tot mai înguste, semnalul telefonului dispărea. Nu era îngrijorat, cel puțin nu încă. Aerul curat, mirosul de conifere, ciripitul păsărilor, îi reaminteau că lumea putea fi altfel decât ecrane și deadline-uri. A trecut prin sate uitate de lume, a salutat oameni care îl priveau curioși, fără să-l recunoască. Pentru prima dată după mult timp, nu era nimeni. Era doar Alexandru, nu CEO-ul, nu miliardarul, nu omul de pe copertă, doar un bărbat care căuta liniște. Într-o după-amiază târzie, a decis să lase mașina într-o poieniță și să continue pe jos. Poteca era slab vizibilă, dar o recunoștea. Fiecare copac, fiecare curbură a drumului păreau extrase dintr-un vis pe care nu-l mai visase de decenii. Mergea cu pas constant, cu rucsacul în spate, ca și cum fiecare pas ștergea câte un strat din carapacea omului de afaceri. Își simțea corpul obosit, dar liber. Nu mai conta ce zi era, ce oră. Nu exista altă realitate decât pădurea, foșnetul frunzelor, respirația sa și bătaia inimii. După câteva ore de urcuș, norii au început să se adune. O ploaie de vară se apropia. Nu voia să se întoarcă. Hotărât a continuat. Terenul devenea alunecos, iar lumina scădea. S-a potignit de o rădăcină și a căzut. Durerea i-a fulgerat glezna dreaptă, dar s-a ridicat, sprijinindu-se de un trunchi. Mergea șchiopătând, dar nu se oprea. Era prea aproape, simțea. Când ploaia a început să cadă, rece și tăcută, Alexandru s-a refugiat sub o stâncă, tremurând. În întunericul care se lăsa, nu mai era niciun drum, nicio direcție. Nici harta nu-l mai putea ajuta. Rucsacul îi se părea inutil, hainele ude, iar frigul se infiltra în oase. Acolo singur,
Cu glezna dureroasă și inima apăsată, a înțeles cât de fragilă era realitatea pe care și-o construise. Era un titan în oraș, dar în fața naturii era doar un om pierdut atât la propriu cât și la figurat. Nu-i mai păsa de știri, de piețe bursiere, de algoritmi sau inovații. Tot ce voia era să doarmă, să uite, să se topească în tăcerea aceea primordială. Înainte să adoarmă, cu capul rezemat de o piatră udă, a avut un gând care l-a înfiorat. Dacă nu îl găsea nimeni, dacă dispare acolo și nimeni nu știe. A zâmbit trist. Ar fi fost ironic. Miliardarul Alexandru Stoica, dispărut în munți, fără urmă, fără explicații. Pentru prima dată nu i-a fost frică. Poate pentru că în acel moment a simțit că pierderea aceasta nu era un sfârșit, ci un început, un act de despuiere. Rămăsese doar cu ceea ce conta cu adevărat. Viață, durere, frig și o promisiune mută că undeva, dincolo de frică și oboseală, putea regăsi omul care fusese cândva, sau pe cel care ar fi putut deveni. Lumina dimineții se strecura timid printre frunzele dese ale pădurii, desenând umbre lungi pe pământul umed. Alexandru deschise ochii cu dificultate, simțind o durere ascuțită care îi pulsa în glezna dreaptă. Încercă să se ridice, dar fiecare mișcare îi smulgea un oftat amar. Trupul era înțepenit, hainele ude și reci, iar o ceață subțire plutea deasupra solului, făcând atmosfera și mai învăluitoare. Își simțea inima bătând neregulat, parcă în contratimp cu liniștea naturii. Pentru o clipă, nu își aminti unde era sau de ce se afla acolo. Apoi realitatea îl lovi cu forța unui trăsnet. Se pierduse în pădure. Încercă să își amintească traseul pe care îl urmase, dar totul părea un vis fragmentat. Nu știa exact cât mersese, în ce direcție sau cât de departe se afla de mașină. Când își privi glezna, constată că era umflată și vânătă, iar fiecare încercare de a se sprijini pe ea îl lăsa fără aer. Nu putea merge prea mult așa. Nu avea semnal la telefon, iar bateriile dispozitivelor începeau să cedeze. Nu avea nici hartă, doar amintirea vagă a unei poteci care poate nici nu mai exista în realitate. Își scoase rucsacul și căută în el ceva de mâncare. Găsi doar un baton de cereale și o sticlă pe jumătate plină cu apă. Își împărți resursele fără să știe când va putea reface proviziile. Pe măsură ce ziua înainta, începu să se târască încet, folosindu-se de crengi și trunchiuri de copaci pentru a-și susține greutatea. Nu căuta o direcție anume, ci doar spera să găsească un drum, o cabană părăsită, orice urmă de civilizație. Dar pădurea era vastă și tăcută. Nici o urmă de oameni, nici o urmă de animale domestice, doar zgomotul constant al vântului și sunetul propriei respirații. Simțea cum panica îi încolțește în stomac, cum teama pune stăpânire pe fiecare gând. El, omul care negociase cu miniștrii, care ridicase imperii tehnologice, era acum la mila naturii, fără nicio garanție că va fi găsit. În oraș, absența lui nu trecuse neobservată. După 24 de ore fără niciun semn, asistenta sa alertă serviciile de urgență și poliția. Începu o mobilizare amplă, cu elicoptere, echipe de căutare și câini de urmă. Dar Alexandru nu lăsase nicio indicație clară despre destinația sa. Își închisese telefonul, își abandonase vehiculul într-o zonă fără semnal și pornise pe jos într-un spațiu necartografiat. Pentru cei rămași în urmă, era ca și cum se evaporase. Presa află rapid, iar titlurile începeau să speculeze. Miliardar român dispărut în Carpați, criză personală sau gest radical? Dispariția lui Stoica ridică semne de întrebare. Fugă voluntară sau accident? Ultimul traseu cunoscut, o potecă pierdută în munți. Între timp, în adâncul pădurii, ziua se transformase în după amiază, iar Alexandru reușise cu greu să ajungă într-o poiană, unde se opri, epuizat. Își întinse corpul pe pământul moale și simți cum lumea începe să se învârtă. Avea febră, gura uscată, iar rănile începeau să se infecteze. Gândurile îi deveniseră haotice, memoriile îi se amestecau cu halucinații. Într-un moment de luciditate, își aduse aminte de bunicul său care îi spusese cândva că pădurea nu este dușmanul omului, ci doar o oglindă. Dacă intri în ea cu frică, vei întâlni frică. Dacă intri cu liniște, poate că vei găsi pace.
Dar acum Alexandru era doar frică. Într-un acces de disperare, strigă. Vocea îi răsună în gol, fără răspuns. Pădurea îl asculta, dar nu îi răspundea. Se ghemui sub un copac, cu glezna întinsă în față, și începu să plângă în tăcere. Nu plânsese de ani buni. Ultima oară fusese când își pierduse mama, într-o dimineață rece de iarnă. Acum lacrimile nu veneau doar din durere fizică, ci și dintr-o rușine profundă. Se simțea mic, inutil, ca un copil care se pierduse de părinți și nu mai știa drumul spre casă. Când soarele începu să apună, o răcoare se așternu peste întreaga zonă. Alexandru se gândi că ar trebui să își caute un loc mai sigur pentru noapte, dar trupul nu-l mai asculta. Rămase acolo, privind cerul printre frunze, întrebându-se dacă va mai vedea vreodată luminile orașului, dacă își va mai bea cafeaua într-un birou confortabil sau dacă se va mai plimba prin galerii de artă. Toate aceste gânduri păreau acum atât de îndepărtate, aproape ireale. Într-un colț al minții se întreba dacă cineva chiar îl caută. Dacă lumea pe care o lăsase în urmă va observa cu adevărat lipsa sa. Poate că în fond era un om înlocuibil, o piesă dintr-un mecanism care nu se oprește niciodată, chiar și atunci când una dintre roți dispare. Poate că tăcerea pădurii era singura reacție sinceră pe care o putea primi. Nu aplauze, nu îngrijorare prefăcută, nu analize sterile, doar tăcere. Și totuși, în acea tăcere începea să încolțească o altfel de conștiință. Nu avea să moară acolo. Nu încă. Nu fără să înțeleagă de ce viața sa devenise o închisoare poleită cu aur. Când noaptea se lăsă cu totul, vântul se întări, iar sunetele pădurii se amplificară. Alexandru, cu ochii închiși și trupul tremurând, simțea cum fiecare sunet îi vorbea, cum fiecare foșnet îi spunea o poveste. Nu știa ce zi este, cât timp va mai rezista sau cine ar putea apărea din acea întunecime, dar într-un colț ascuns al sufletului său, o scânteie de speranță mai pâlpâia. Poate că pădurea nu avea să-l lase să piară. Poate că undeva, printre copacii tăcuți și umbrele nopții, destinul pregătea o întâlnire pe care nici el, nici lumea pe care o lăsase în urmă nu ar fi putut-o anticipa. Soarele abia îndrăznea să se strecoare printre crengile dease ale pădurii, iar roa dimineții se agățase de frunzele tăcute ca o promisiune de prospețime. Alexandru se trezi brusc, cu membrele amorțite și durerea din gleznă mai vie ca niciodată. Trupul îi era greu, ochii împăienjeniți, iar stomacul protestă cu un oftat sec. De 2 zile nu mai mâncase nimic consistent, iar puțina apă rămasă era acum doar o amintire în recipientul gol. Respirația îi se auzea sacadată, iar mintea îi era invadată de gânduri contradictorii. Frica nu mai era panica de început, ci o tăcere apăsătoare care se lipise de el ca un al doilea strat de piele. În acea dimineață însă, în timp ce încerca să își mute greutatea de pe piciorul rănit, auzi un sunet care nu se potrivea cu restul simfoniei pădurii. La început crezu că era o iluzie auditivă, o proiecție a minții epuizate. Un freamăt blând, un murmur constant și ritmic, parcă ceva se mișca în depărtare. Se opri din orice mișcare și ciuli urechile. Sunetul reveni, mai clar de această dată, un foșnet umed, un curent lin, o vibrație lichidă care trăda prezența apei în apropiere. Un râu, poate un pârâu. O sursă de apă curată era în acel moment tot ce își putea dori. Cu un efort supraomenesc, își adună forțele și începu să se târască în direcția sunetului, ignorând durerea, setea, oboseala. Doar sunetul acela conta. Trecuseră aproape 30 de minute când, printre copaci, zări sclipirea argintie a apei. Se opri o clipă, copleșit de un sentiment neașteptat de recunoștință. În fața lui se desfășura o imagine aproape ireală, un pârâu cristalin, cu maluri line și pietre rotunjite de timp, curgând liniștit prin inima pădurii. Își târâ trupul până la apă și bău cu lăcomie fără să mai țină cont de reguli sau precauții. Apa rece îi tăie respirația și îi curăță gâtul uscat, iar pentru câteva minute rămase acolo, cu fruntea sprijinită de o piatră, ascultând ritmul lin al naturii. Tocmai când credea că nimic nu putea tulbura acea liniște miraculoasă, un nou sunet răsună, mai blând, dar profund diferit. Era un plescăit ușor, ca atunci când cineva pășește prin apă. Alexandru încremeni, convins că începea să delireze, dar sunetul reveni,
Apoi se auzi și un chicot de râs feminin, scurt, curat, ca o rază de lumină printre norii groși ai durerii. Ridică privirea încet, cu inima accelerându-se fără avertisment. Dincolo de o stâncă acoperită cu mușchi, în apa limpede a pârâului, o siluetă feminină plutea în mișcare lentă. Era o tânără, complet absorbită de ceea ce părea a fi un moment de libertate pură. Avea părul lung, castaniu, desfăcut pe umeri, plutind pe apă ca o cunună sălbatică. Se mișca grațios, fără grabă, cu gesturi de o simplitate devastatoare. Trupul ei era cufundat până la umeri, iar zâmbetul de pe față părea desprins dintr-un alt timp. Alexandru rămase mut. Nu era o viziune, nu era halucinație, era reală. O femeie adevărată, în carne și oase, acolo, în mijlocul pustietății, în același loc în care el se simțea abandonat de lume. Simți o rușine bruscă pentru că o privea fără ca ea să știe. Își întoarse privirea, dar nu se putu opri să o mai fure din când în când cu coada ochiului. Nu pentru că ar fi fost atras de frumusețea ei, deși era evidentă, ci pentru că prezența ei părea imposibilă. O anomalie în haosul său interior. O voce firavă în deșertul singurătății. Se simțea ca un intrus, dar în același timp, pentru prima dată de când se pierduse, nu se mai simțea complet singur. Își dorea să se apropie, dar durerea din gleznă îl ținea pe loc. O piatră se rostogoli de sub el, iar sunetul sec se auzi în aer. Tânăra se opri din mișcare și întoarse capul brusc în direcția zgomotului. Ochii lor se întâlniră. Alexandru simți un val de panică urcându-i în piept. Vroia să vorbească, să se scuze, să explice, dar gura nu-i se deschidea. Femeia ieși din apă într-un gest rapid, dar nu haotic. Se apropie de mal, iar când îl văzu mai bine, ridică din sprânceană, cu o expresie care combina curiozitatea cu prudența. Era tânără, dar nu copilă. Avea ochii de un verde pătrunzător și o privire directă, fără teamă, dar nici fără încredere. "Cine ești?" întrebă ea, cu o voce clară, dar lipsită de ostilitate. Alexandru încercă să vorbească, dar glasul îi se sparse în gât. "M-am pierdut." "În pădure," răspunse în cele din urmă, cu greu. "Mă doare. Glezna. Nu am semnal. Am nevoie de ajutor." Femeia îl privi câteva secunde lungi, apoi făcu un pas spre el, fără a părea intimidată. "Ai venit singur aici? Ești turist?" "Nu. Nu sunt turist. Am vrut să mă rup de tot, să merg unde nu mă cunoaște nimeni." Se uită la el cu un amestec de neîncredere și mirare, apoi își luă o pătură de pe o piatră și o înfășură pe umeri și se apropie. Alexandru putea simți parfumul pământului ud și al pielii încă ude de apă. "Mă numesc Irina," spuse ea simplu. "Cabana mea nu e departe. Te pot ajuta, dar trebuie să poți merge." "Mulțumesc," murmură el. Alexandru. Ochii ei se îngustară pentru o clipă. Numele îi suna cunoscut. Poate din ziare, poate de la radio, dar nu zise nimic. Se aplecă și îi puse brațul peste umerii ei, ridicându-l cu un gest sigur. "Hai, Alexandru, să nu ne prindă noaptea aici." În acel moment, sprijinit de o străină în mijlocul unei păduri care îl înghițise cu 2 zile în urmă, Alexandru simți că ceva se schimbase. Nu doar în afară, ci înăuntrul lui. Și pentru prima dată, ideea că se pierduse nu mai părea atât de înfricoșătoare. Poate, doar poate, nu se rătăcise. Poate era exact unde trebuia să fie. Drumul până la cabana Irinei fu o încercare dureroasă și lentă. Alexandru, deși sprijinit de umerii ei fermi, simțea fiecare pas ca pe o provocare. Piciorul îi pulsa cu durere constantă, iar respirația devenea din ce în ce mai grea. Irina nu vorbea mult, dar nici nu părea grăbită. Înainta cu o siguranță calmă, cunoscând fiecare pietricică, fiecare ramură, fiecare curbură a potecii. Deși nu părea a fi o persoană care se oferă ușor să ajute străini, gesturile ei erau pline de eficiență, fără ezitare, fără dramatism. Pentru ea, totul părea parte dintr-un ritm firesc. Cabana se ivi după câteva sute de metri, în spatele unei perdele de conifere, aproape de o mică ridicătură de teren. Era o construcție modestă, din lemn, cu un acoperiș înclinat și o prispă îngustă. Ferestrele erau mici, dar curate, iar în față se aflau câteva lemne tăiate ordonat. Era evident că nu era o locuință de vacanță, ci un spațiu trăit întreținut cu grijă.
Irina deschise ușa și îl ajută pe Alexandru să pășească înăuntru. Aerul dinăuntru era cald, cu miros de pin, cenușă și ierburi uscate. O sobă de fontă trona în colțul din stânga, iar câteva rafturi din lemn pline cu borcane și obiecte făcute manual completau încăperea principală. Îl ajută să se așeze pe o bancă de lângă sobă și, fără să rostească un cuvânt, își scoase cizmele, puse lemne pe foc și reaprinse flacăra cu o dexteritate tăcută. Când flăcările începură să crească, luminând camera cu o strălucire aurie, se apropie din nou de el, se aplecă și începu să examineze glezna cu gesturi ferme, dar atente. Alexandru, care ani întregi fusese înconjurat de doctori, asistenți și oameni care îl atingeau doar cu permisiune și formalitate, simți acum o ciudată familiaritate în acea atingere simplă și lipsită de pretenții. "Nu e rupt," spuse ea după câteva clipe, "dar e serios. O întorsă, poate. Va trebui să stai nemișcat câteva zile. Am niște unguente și frunze de tataneasă. Te vor ajuta. Nu știu dacă crezi în metodele bătrânești, dar funcționează." "În momentul ăsta cred în orice care nu implică un spital," răspunse el, vocea tremurându-i ușor din cauza epuizării. Irina nu zâmbi, dar nici nu păru rece. Avea o expresie neutră, concentrată pe ceea ce făcea. Pregăti un lighean cu apă caldă, scoase dintr-un dulap câteva frunze uscate și un borcan cu o pastă verzui maronie. Fără să îl întrebe prea mult, începu să-i curețe piciorul, să-l ungă cu pasta aceea care mirosea a rășină și mentă. Apoi îi înfășură glezna cu o cârpă curată legată cu o fâșie de pânză grosolană. "Așa, acum trebuie să mănânci ceva," spuse ea și se îndreptă spre sobă. În câteva minute, în castronul din fața lui era o supă aburindă, făcută din legume și ierburi. Nu era nimic sofisticat, dar era caldă, sărată și hrănitoare. Alexandru o bău cu recunoștință, simțind cum fiecare înghițitură îi readucea o părticică din sine. Între timp, Irina se așeză pe un scaun lângă geam, privind afară, fără să-l invadeze cu întrebări. Tăcerea dintre ei nu era stânjenitoare, ci încărcată cu o anumită tensiune liniștită. Alexandru o studia pe furiș. Părul îi era acum uscat, prins într-un coc lejer, pielea ușor arsă de soare, mâinile muncite, dar elegante. Era tânără, probabil în jur de 30 de ani, dar părea că trăise deja vieți întregi. "Mulțumesc," spuse el în cele din urmă, "dacă nu erai tu. Pădurea nu e atât de crudă pe cât pare, dar pentru cei care nu o cunosc poate deveni periculoasă," spuse ea calm, fără enfază. "Am vrut să mă pierd. Nu mi-am imaginat că o voi face cu adevărat." "Ce cauți aici?" întrebă ea fără să-l privească. "Adevărul e că nu mai știu. Am fugit. De tot. De mine. De lumea mea." Irina întoarse capul și îl privi pentru prima dată cu un interes real. O privire care părea să-l citească dincolo de cuvinte, dincolo de hainele ponosite și fața obosită. Nu părea impresionată, dar nici indiferentă, mai degrabă atentă. "Mulți fug, dar puțini știu unde ajung și mai puțini rămân," adăugă ea. "N-am planificat nimic. Nu știam că voi ajunge aici. Nici eu nu știam că azi voi găsi un bărbat în pădure, rănit și pierdut," spuse și se ridică, începând să strângă vasele. În acea seară nu vorbiră prea mult. Alexandru fu instalat pe un pat simplu, dar curat, într-o cameră mică, unde singurele sunete erau focul mocnit și vântul care scutura ușor obloanele. Irina rămase în camera principală, iar el a dormit repede, cu imaginea ei mișcându-se prin cabană, cu gesturi tăcute și firești, ca și cum ar fi fost acolo dintotdeauna. A doua zi, când se trezi, lumina dimineții pătrundea printr-o crăpătură în oblon. Aerul mirosea a ceai și lemn ars. Piciorul îl durea, dar nu la fel de rău. În pragul camerei, Irina a apărut cu o cană de ceramică în mână. "Ai dormit bine?" "Da, mult mai bine decât mă așteptam." "Asta e bine. Astăzi trebuie să stai nemișcat, dar dacă te simți în stare, te pot învăța să-ți faci singur pansamentul. Nu am chef să fac pe infirmiera în fiecare zi." Tonul ei era sec, dar fără răutate. Alexandru înțelese că în acea femeie locuia un spirit puternic, obișnuit cu greul, cu distanțarea, cu tăcerea. O lume diferită de a lui, complet străină, dar cu o forță magnetică imposibil de ignorat. Pentru prima dată în viața sa de adult, Alexandru nu simțea nevoia să controleze nimic.
Nu întrebase despre telefon, despre semnal, despre cum să se întoarcă. Nu pentru că nu voia, ci pentru că simțea că acel univers avea regulile lui și că pentru a supraviețui trebuia să le accepte. Irina nu era o gazdă ospitalieră în sensul clasic, ci mai degrabă o păstrătoare de echilibru. Chiar el pierdut era doar un element străin care fusese tolerat în acel echilibru. Deocamdată, timpul începu să capete altă consistență în cabana Irinei. Zilele nu mai erau marcate de ceasuri, de notificări, de întâlniri programate sau de agenda digitală care dicta fiecare minut. Diminețile se anunțau prin fumul subțire care ieșea pe hornul sobei, prin sunetele moale ale ceștilor de ceramică și prin pașii fermi ai Irinei, care se mișca prin casă cu o naturalețe care sfida orice grabă. Alexandru, deși încă slăbit și cu glezna încă dureroasă, începu să observe totul în jur cu o atenție sporită, aproape copilărească. Fiecare gest al Irinei părea făcut cu o intenție clară, fără risipă, fără exces. Era o viață a echilibrului, a rutinei asumate, fără artificii sau dramatism. Irina nu era o femeie care vorbea mult, răspundea când era întrebată, dar rareori iniția conversații. Nu din lipsă de interes, ci pentru că nu simțea nevoia să umple tăcerea cu zgomot. În primele zile, Alexandru încercă, dintr-un reflex aproape automat, să creeze legături prin cuvinte, să împărtășească fragmente din viața lui, să explice de unde vine. Vorbea despre oraș, despre afaceri, despre cât de greu este să conduci un imperiu, despre presiunea constantă de a fi cel mai bun, dar Irina nu părea impresionată. Îl asculta, da, cu o politețe calmă, însă nu reacționa, nu aproba, nu contrazicea. Doar îl privea din când în când cu o seninătate care îl dezarma complet. "Tu nu ai televizor?" întrebase el într-o dimineață cu cana de ceai în mâini. "Nu," răspunsese ea simplu. "Nu-mi trebuie." "Și nu citești știrile? Dacă e ceva cu adevărat important, aflu oricum. Restul sunt doar vorbe." Această atitudine îl contraria, dar în același timp îl fascina. Irina părea complet detașată de lumea din care el provenea. Nu părea să aibă conturi de social media, nu păstra telefonul mobil la vedere, nu se grăbea niciodată. Nu părea să aibă nevoie de nimic din ceea ce Alexandru asociase toată viața cu ideea de progres. Și totuși, în tot acel univers redus la esențial, nu exista sentimentul de sărăcie sau lipsă. Din contră, cabana era plină de prezență, de mirosuri plăcute, de obiecte utile, de gesturi bine cântărite. Îl învăță cum să-și schimbe pansamentul singur, cum să întindă unghiuentele, cum să aplice frunzele și cum să le lege fără a le strânge prea tare. Îi explică ce plante cresc în jurul casei, care dintre ele sunt bune pentru ceai, care pentru răni, care pentru infuzii contra durerilor. În fiecare gest al ei se simțea o cunoaștere transmisă, nu citită, nu învățată la școală, ci primită din generații anterioare. Alexandru, obișnuit cu manuale, cu analize, cu studii și cifre, era complet lipsit de repere într-un astfel de univers și totuși se simțea bine. Nu în largul lui, dar bine. Într-una dintre după-amiezi, o surprinse pregătind pâine. Își suflecase mânecile și frământa aluatul cu o intensitate tăcută, aproape meditativă. Mâinile ei se mișcau cu o precizie fascinantă, iar mirosul care începea să se răspândească în aer era aproape hipnotic. "Ai învățat de la cineva?" întrebă el, privind-o. "De la bunica mea. Nu am fost niciodată la cursuri. Aici așa se învață, prin repetiție." "Ai fost vreodată în oraș?" "Am fost. Nu mi-a plăcut. Nu-i pentru mine." "De ce?" "Pentru că acolo oamenii poartă măști. Aici, dacă nu ești sincer, pădurea te simte și nu te primește." Acea frază îl urmărit mult timp. Pădurea nu te primește. În oraș, toți purtau măști, inclusiv el, mai ales el. Fusese mereu cel care arăta siguranță, care nu dădea niciun semn de slăbiciune. Fusese idolatrizat, temut, respectat, dar niciodată înțeles. Aici, în schimb, Irina nu voia nimic de la el. Nu-l întreba ce avere are, nu îl complimenta pentru reușite, nu îl bănuia de vreo intenție ascunsă. Îl acceptase acolo, în starea lui cea mai vulnerabilă, și îl trata cu o combinație de luciditate și grijă pe care nu o mai întâlnise. Încet,
Alexandru începu să participe, în măsura posibilităților, la rutina zilnică. Cu un baston improvizat dintr-o creangă, mergea cu Irina până la grădină, unde o privea cum îngrijește plantele. Odată a întrebat-o dacă nu se simte singură. Singurătatea nu vine din lipsa oamenilor, spuse ea, ci din lipsa sensului. Într-o altă zi, pe când ea cosea iarba în jurul casei, el adună crengile căzute, încercând să fie util. La un moment dat, se opri, o privi și simți un nod în gât. Nu de emoție romantică, nu încă, ci de o recunoaștere profundă. Viața putea fi altfel. Nu mai bună sau mai rea, doar altfel. Mai simplă, mai adevărată. Încercă să o întrebe despre familia ei, dar Irina ocoli elegant subiectul. Nu se ferea, dar nici nu părea dispusă să deschidă acea ușă. Vorbea despre anotimpuri, despre schimbările pădurii, despre animale, dar rar despre oameni. Când îl întrebă dacă are familie, Alexandru rămase pe gânduri. Nu mai am pe nimeni aproape, spuse el într-un final. Am ales munca și munca m-a ales pe mine. E un preț, zise ea. Toți alegem ceva, dar nu toți știm ce am pierdut când am făcut alegerea. Se uită la el atunci cu o intensitate care îl tulbură. Nu era judecată în ochii ei, ci doar luciditate. Irina nu era blândă în sensul clasic, ci într-un mod profund. Era directă, dar nu tăioasă. Era liniștită, dar nu moale. Era exact opusul femeilor pe care le cunoscuse în cercurile sale de afaceri. Nu juca niciun rol, nu vâna confirmări, nu-l admira. Și poate tocmai de aceea prezența ei începea să capete o greutate pe care Alexandru nu o putea încă explica. Pe măsură ce zilele treceau, iar rana lui începea să se vindece, Alexandru simțea o teamă crescândă, teama că va trebui să plece, că tot ceea ce trăia era doar o paranteză în existența lui și că, odată închisă, lumea reală îl va revendica din nou. Dar până atunci, în acea cabană simplă, printre miresmele plantelor și sunetele focului din sobă, el învăța să respire altfel. Iar Irina, cu tăcerile și gesturile ei simple, era ghidul unei lumi pe care nici nu știa că o căutase. Era o zi liniștită de vară, cu soarele ridicat deasupra copacilor și vântul mișcând ușor frunzele de pe marginea pădurii. Alexandru se trezise devreme, așa cum făcea de câteva zile, și își făcuse obiceiul de a ieși pe prispă cu bastonul improvizat, privind liniștea din jur și ascultând zgomotele discrete ale naturii. Începuse să-și recapete forțele, glezna era mai stabilă, iar în suflet îi se formase o tihnă pe care nu o mai cunoscuse de ani întregi. Irina era plecată de dimineață la o zonă mai înaltă, unde culegea plante pentru ceaiuri și ungüente. Îi spusese că se va întoarce înainte de amiază. Lăsase în urmă cana cu ceai fierbinte și câteva bucăți de pâine ca de obicei, fără gesturi inutile, fără cuvinte care să îndulcească rutina. Alexandru stătea pe marginea treptelor din lemn, cu spatele sprijinit de stâlpul prispelui, când auzi pentru prima dată sunetul de pași grei, hotărâți, venind dinspre potecă. Era un mers care nu aparținea Irinei. Era mai rapid, mai apăsat, mai nervos. Se ridică în picioare cu dificultate, lăsând bastonul să-l susțină și rămase nemișcat, așteptând să vadă cine se apropie. Din pădure apăru un bărbat înalt, cu umerii lați și privirea întunecată. Purta o cămașă deschisă la gât, pantaloni groși de lucru și avea o secure mică atârnată de curea. Nu era îmbrăcat pentru o vizită obișnuită. Când îl zări pe Alexandru, privirea îi se înăspri imediat, iar pașii se opriră scurt, apoi continuă hotărât în direcția lui. "Cine ești tu și ce cauți aici?" întrebă bărbatul, fără nicio introducere. Alexandru se încordă, dar încercă să-și păstreze calmul. "Mă numesc Alexandru. M-am rătăcit în pădure și Irina m-a ajutat. Stau aici până îmi revin." "Irina?" repetă bărbatul încruntat. "Ea te-a adus aici?" "Da. M-a găsit la pârâu, eram rănit. M-a ajutat cu piciorul. Dacă nu era ea." "Nu ai ce căuta aici," îl întrerupse scurt. "Ea nu aduce oameni acasă, niciodată." Alexandru simți cum se adună în el o tensiune pe care nu o mai simțise de când fusese tânăr și forțat să-și dovedească prezența în fața partenerilor de afaceri ostili. Dar aici nu era nicio sală de ședință, niciun protocol, doar doi bărbați în pădure, pe prispă. "Îmi pare rău dacă am supărat pe cineva. Nu am cerut nimic, nu am impus nimic. Ea m-a ajutat,
Dacă vrei, pot pleca imediat ce pot merge normal. Bărbatul îl măsură din cap până în picioare, apoi se întoarse brusc spre potecă. În același timp apăru Irina cu o traistă de iută în spate și câteva flori atârnând din mâneci. Când îl văzu, chipul îi se întunecă brusc. Nicolae, ce cauți aici? Asta ar trebui să te întreb eu, Irina. Cine e omul ăsta și de ce stă în casa ta? E rănit. Era să moară în pădure. Ce voiai să fac? Să-l lași acolo, răspunse bărbatul. Nu e treaba ta. Tu nu ai nevoie de complicații. Irina trecu pe lângă el și urcă treptele cabanei cu pași mici, dar fermi. Nu am nevoie de permisiunea ta, Nicolae. E casa mea. Și omul ăsta nu mi-a cerut nimic. Îl ajut cât are nevoie, apoi va pleca. Nicolae o privi câteva secunde lungi, apoi își lăsă capul în jos, mușcându-și buza. Nu înțelegi, Irina. Oamenii din oraș nu vin aici din întâmplare. Caută ceva. Sau fug de ceva. Și de cele mai multe ori aduc cu ei haosul. Nu e cazul, spuse Alexandru intervenind. Nu sunt aici cu vreun scop ascuns. Doar voiam să mă rup de lume. A fost o greșeală. Nu aveam de gând să implic pe nimeni. Nicolae îl fixă din nou cu o privire grea. Îi știu pe ăștia ca tine, cu haine curate, cu mâini de om care n-a tăiat lemn în viața lui, cu gura plină de cuvinte frumoase. Îi știu. Atunci poate nu mă cunoști pe mine, răspunse Alexandru calm. N-am venit aici să cer, doar să respir. O tăcere apăsătoare se lăsă între cei trei. Nicolae părea prins între dorința de a-și proteja sora și neîncrederea profundă în străini. Irina se așeză pe marginea prispelui și-și frecă palmele, obosită de tensiunea conversației. Alexandru va pleca în câteva zile. Nu trebuie să stai aici, Nicolae. Dacă vrei să discutăm, putem discuta mai târziu. Am venit să-ți aduc niște porumb pentru găini. Atât. Dar nu mă liniștește deloc ce văd aici. Nu trebuie să te liniștească. Trebuie doar să respecti că sunt adult și iau propriile decizii. Nicolae nu mai adăugă nimic. Coborî treptele, aruncă o ultimă privire spre Alexandru, apoi dispăru printre copaci, lăsând în urmă un aer greu de neliniște. Irina rămase nemișcată câteva clipe, apoi se ridică și intră în cabană. Alexandru o urmă încet, sprijinit de baston. Când ajunse înăuntru, ea se afla lângă sobă, cu spatele la el, pregătind apă caldă pentru frunzele de leac. E fratele tău?" întrebă Alexandru. Da, e protector. Poate prea protector. După ce părinții noștri au murit, a simțit că trebuie să mă apere de tot și de toți, dar nu întotdeauna are dreptate. Înțeleg, nu vreau să creez probleme. N-ai creat, dar prezența ta schimbă lucruri. Aici, totul funcționează după un echilibru și orice element nou îl poate dezechilibra. Asta îl sperie pe Nicolae. Pe tine te sperie? Irina se întoarse spre el cu o privire sinceră, dar greu de descifrat. Nu știu încă, dar nu te-am adus aici ca să te judec, ci pentru că era corect. În acea seară, liniștea nu fu la fel. Tensiunea lăsată de Nicolae plana încă, chiar dacă nicio vorbă nu o menționa. Alexandru începuse să înțeleagă cât de fragile erau lucrurile în acel colț de lume și cât de greu cântărea fiecare prezență în viața celor care nu trăiau după normele orașului. În adâncul său simțea că apropierea de Irina devenea din ce în ce mai puternică, dar în același timp începea să înțeleagă cât de greu va fi să pătrundă în lumea ei fără a o dezechilibra complet. Fiecare pas urma să fie o alegere și fiecare alegere avea un preț. Timpul în sălbăticie avea altă formă, nu se lăsa măsurat de ceasuri sau agende electronice, ci de lumină, de frigul dimineții, de foșnetul frunzelor și de tăcerea dintre două respirații. Alexandru, odinioară prins între zeci de notificări pe minut, începu să se trezească în ritmul naturii. Se obișnuise să asculte zgomotul sobei care dogorea încet, mișcările Irinei în jurul casei, lătratul îndepărtat al unui câine din satul cel mai apropiat. În fiecare dimineață, Irina îi pregătea ceai, dar nu îl punea în față ca pe o datorie. Îl lăsa pe masa din colțul camerei fără vorbe, iar Alexandru începuse să înțeleagă că în acea lume grija nu se exprimă prin emfază, ci prin gesturi mici, constante, firești. După ce glezna îi se vindecase aproape complet, Alexandru ceruse să o ajute. Nu voia să stea degeaba. Simțea o nevoie profundă de a face ceva concret, de a se reconecta cu realitatea fizică. Irina nu se arătase prea convinsă la început.
dar în cele din urmă îl pusese să adune crengi pentru foc. Ziua aceea îl marcase profund. Nu pentru că ar fi fost ceva eroic, ci pentru că în viața lui de până atunci nu tăiase niciodată lemne, nu se aplecase să curețe o alee, nu se gândise că o crenguță uscată poate avea valoare. Avea mâinile pline de așchi și o durere în spate pe care nici cele mai scumpe scaune ergonomice nu o preveniseră vreodată. Dar când focul din sobă ardea cu lemnele pe care le adunase el, simțea ceva diferit. Nu mândrie, ci un fel de liniște profundă, de apartenență. În ziua următoare, Irina îi arătă cum să coacă pâine. În oraș, el avea oameni care îi serveau mesele pregătite de chefi renumiți, dar nu se gândise niciodată la procesul prin care o pâine ajunge să fie caldă, rumenă, frumos mirositoare. Își suflecă mânecile și frământă aluatul alături de ea. Era stângaci, mișcările lui erau haotice la început, dar Irina nu râdea. Îl corecta fără să-l umilească, îi arăta cum să apese, cum să simtă textura, cum să simtă când aluatul răspunde. În acea bucătărie modestă, cu o masă de lemn și o lampă deasupra, Alexandru învăța din nou cum să fie prezent. Fiecare clipă devenea o lecție despre răbdare, simplitate, ritm interior. După câteva zile, începu să o ajute și în grădină. Săpa, uda, curăța buruienile. Întrebă despre fiecare plantă, despre ciclurile anotimpurilor, despre cum se îngrijește o roșie sau ce distanță trebuie între firele de ceapă. Irina răspundea cu un fel de răbdare care nu era nici didactică, nici rece. Avea o legătură profundă cu pământul, iar Alexandru începuse să vadă această relație nu ca pe o activitate rurală banală, ci ca pe o formă de meditație. Într-o seară, privind brazdele săpate, simți un nod în gât. Era prima oară după mult timp când simțea că face parte din ceva real, ceva care nu se prăbușește, odată cu fluctuațiile bursei. Apoi veni momentul în care, dintr-o sinceritate aproape instinctivă, decise să-i spună Irinei cine este cu adevărat. Până atunci nu se prezentase decât ca Alexandru, un om care s-a pierdut în pădure. Nu vorbise despre compania lui, despre influența pe care o avea în lume, despre milioanele care rulau prin conturile sale. Dar într-o seară în care focul ardea domol și vântul foșnea discret afară, se așeză lângă sobă și spuse: "Trebuie să-ți spun cine sunt cu adevărat. Nu doar un om pierdut. Numele meu complet este Alexandru Stoica. Poate l-ai auzit la televizor sau la radio." Irina nu spuse nimic. Îl privi o clipă, apoi își continuă treaba cu lemnele. "Sunt fondatorul unei companii de tehnologie. Am o echipă de sute de angajați. Avere, acțiuni, tot ce vrei. Am fugit de toate astea. Eram pe marginea prăpastiei." Irina ridică o sprânceană, dar nu arătă nicio surpriză. "Și ce vrei de la mine?" întrebă simplu. "Nimic. Vreau doar să știi. M-am simțit dator. Bine că mi-ai spus. Dar, sincer, pentru mine, tot omul ăla care s-a rătăcit în pădure ești. Nu contează ce ai în conturi. Contează ce faci cu mâinile și cu inima." Acea reacție îl copleși. Fusese admirat, temut, dorit, invidiat pentru ceea ce reprezenta, dar niciodată nu fusese întâmpinat cu o atât de clară lipsă de reverență. Irina nu voia nimic de la el. Nu voia bani, nu voia protecție, nu voia contracte sau promisiuni. Îl accepta pentru ceea ce era acolo, în pădure, în haine simple, cu mâinile pline de pământ. Și tocmai această simplitate îl dezarma. În zilele care urmară, Alexandru simți cum în el se producea o transformare subtilă. Nu mai căuta scuze pentru liniștea lui. Nu mai simțea vină pentru că nu răspunde la e-mail-uri sau că nu participă la ședințele de consiliu. Fiecare zi era un dar și începuse să prețuiască lucruri care odinioară îi se păreau nesemnificative. Cum sună vântul în pădure, cum se simte mirosul de ploaie pe lemnul cabanei, cum se schimbă culoarea frunzelor de la o zi la alta. Când ploua, Irina scotea un scaun în prispa acoperită și stătea acolo tăcută privind cerul. Alexandru se așeza lângă ea și nu aveau nevoie să vorbească. Tăcerea lor era completă, nici apăsătoare, nici evitantă, doar existență comună. La un moment dat o întrebă: "Nu te temi niciodată că viața asta e prea mică?" Irina zâmbi ușor, fără să se uite la el. "Viața nu e niciodată mică, dacă e trăită cu sens. Poți avea o lume întreagă și să fii gol, sau poți avea o grădină și să fii plin.
Alexandru tăcu, lovit de adevărul acelor cuvinte. În mintea lui toate imaginile succesului începeau să se destrame. Erau doar contururi goale, comparații, dorințe împrumutate. Aici, în acea cabană simplă, descoperea sensul pierdut în goana după validare. Nu știa ce va urma. Nu se întreba dacă va rămâne acolo pentru totdeauna sau dacă va trebui să plece, dar pentru prima oară în viața lui, prezentul era suficient. Și în mijlocul acelui prezent, Irina devenea tot mai mult decât doar o femeie care l-a salvat. Devenea o prezență necesară, un reper, un punct fix într-o lume care, până nu de mult, se învârtea haotic în jurul unei himere. Ziua începuse cu o lumină blândă și o ceață joasă, care acoperea pădurea asemenea unei pături moi, ca o promisiune a liniștii care se instalase de săptămâni bune în sufletul lui Alexandru. Devenise aproape parte din peisaj. Se trezea odată cu zorii, ajuta la muncile din grădină, tăia lemne, frământa aluatul pentru pâine și uneori, în momentele când Irina nu era atentă, se oprea din lucru doar ca să o privească, fără dorință grăbită, fără nevoia de a cuceri, ci cu un respect aproape sacru pentru felul în care ea trăia. Totul părea să fi căpătat sens, iar el, omul care avusese totul, începea să înțeleagă cât de puțin avea de fapt. În acea dimineață, Irina se dusese la izvorul din vale după apă proaspătă. Alexandru rămăsese în cabană să curețe ustensilele de lemn folosite la copt. Zgomotul ușii, scârțâind brusc, îl făcu să tresară. În prag, un bărbat scund, cu o vestă reflectorizantă și o cască la brâu, îl privea insistent. Avea în mână o stație radio și o privire neliniștită. "Dumneavoastră sunteți Alexandru Stoica?" întrebă direct, într-o română grăbită, cu un accent clar de munte. "Da," răspunse Alexandru surprins. "În sfârșit, doamne, vă căutăm de aproape 3 săptămâni. Avem echipe trimise de la București, de la Brașov, chiar și din Cluj. Nu aveți idee ce agitație ați provocat. Presa, poliția, familia, e o nebunie." Alexandru rămase nemișcat, cu peria de vase încă în mână. Nu se așteptase la acel moment. Nu atât de repede. Nu într-o dimineață ca toate celelalte. "Cum m-ați găsit?" "Un pădurar ne-a zis că o femeie de aici din zonă merge des spre izvorul de unde luăm și noi apă. A recunoscut că l-a văzut pe un bărbat necunoscut în apropiere. Așa că am pornit o echipă de recunoaștere. Când am găsit urme proaspete și miros de foc de lemn, am bănuit că sunteți pe aici." Alexandru nu știa ce să spună. Lumea de care fugise se întorsese peste el cu forța realității. "Ne-ați speriat pe toți." Oamenii s-au gândit la tot felul de scenarii. Că ați fost răpit, că ați avut un accident, că ați dispărut voluntar. Până și prim-ministrul a fost informat. Aveți ideea ce înseamnă dispariția unui om ca dumneavoastră pentru stabilitatea burselor?" "N-am cerut să fiu căutat," răspunse el încet. "Poate nu, dar responsabilitatea pe care o aveți e uriașă. Trebuie să reveniți în civilizație. Azi. Vă așteaptă o echipă la poalele dealului. Avem un elicopter pregătit în caz de nevoie." Tăcerea se instală brusc în cabană. Zgomotul sobei, care până atunci fusese un fundal cald și familiar, părea acum prea puternic, ca un semnal de alarmă. Alexandru ieși afară fără să mai spună nimic. Se sprijini de balustradă și privi pădurea. Simțea un gol care îi apăsa pieptul, de parcă întreaga lume își schimbase brusc dimensiunea. Auzi pași în spate. Irina. I-au spus ceva vecinilor. Am văzut de la distanță oameni urcând cu echipament. "M-au găsit," spuse el fără să se întoarcă. "Mă caută de săptămâni întregi. Acum știu unde sunt. Și ce vei face?" Se întoarse. Ea stătea în prag, cu traista la umăr, privind calm. Nu părea surprinsă, nici speriată, doar prezentă. "Nu știu, Irina. O parte din mine nu vrea să plece. Alta simte că e obligată." "Nu suntem obligați decât de adevăr," spuse ea. "Dacă simți că trebuie să pleci, pleacă, dar nu promite lucruri pe care nu le vei putea îndeplini. Nu lăsa aici minciuni." "N-am mințit niciodată aici," spuse el cu sinceritate. "Nu încă." Cuvintele ei îl străpunseră. Nu erau acuzatoare, erau realiste, ferme, dar nu dure. Îi aminteau că legătura care se crease între ei era vie, dar fragilă. Că fiecare alegere pe care o va face de acum încolo va avea consecințe nu doar pentru el, ci și pentru femeia care îi oferise adăpost, hrană, încredere și tăcerea ei.
Irina, vreau să rămân, dar nu pot pretinde că lumea de unde vin nu mai există. Trebuie să înfrunt ce am lăsat în urmă, dar nu vreau să fie un rămas bun. Atunci pleacă, fă ce ai de făcut, dar nu te întoarce decât dacă ești pregătit să nu fugi din nou. Ea intră în cabană și începu să golească traista, fără nicio grabă. Alexandru rămase afară, privind în direcția de unde venise omul cu vesta reflectorizantă. Știa că trebuie să meargă. Trebuia să înfrunte valul de întrebări, de reproșuri, de explicații, dar simțea o greutate uriașă în fiecare pas care îl ducea spre acea lume. Câteva ore mai târziu, îmbrăcat în aceleași haine simple, cu o geantă de pânză în spate, coborî poteca împreună cu echipa de salvatori. Nu privi înapoi. Nu avea curajul și totuși, în fiecare pas, simțea că lasă o parte din el în urmă. Pădurea devenea din nou tăcută, dar nu ostilă, mai degrabă părea că așteaptă, ca și cum înțelesese că bărbatul acela avea încă drumuri de făcut, înainte de a ști cu adevărat dacă aparține cuiva sau undeva. Știa că o parte din el murise în acele săptămâni, dar o alta se născuse și că oricât de tare l-ar trage înapoi lumea pe care o construise, nu mai putea fi același om. Nu după ce trăise tăcerea aceea, gesturile acelea, simplitatea aceea și, mai ales, nu după ce o cunoscuse pe Irina. Orașul îl întâmpină cu un amestec de agresivitate și indiferență. Traficul, reclamele luminoase, clădirile de sticlă care reflectau cerul ca niște oglinzi sparte, toate păreau acum străine. Alexandru păși în biroul său de la ultimul etaj al clădirii Stoica Tech, însoțit de asistenta care se agita în jurul lui, vorbind despre crize, investitori, presă și întrebări rămase fără răspuns. Nu o asculta cu adevărat. Cu fiecare pas pe care îl făcea pe coridoarele lucioase, simțea că se afundă într-o versiune a realității care nu-i mai aparținea. Lumea de aici era aceeași, dar el nu mai era. În primele zile răspunse la întrebările esențiale, convins că o despărțire bruscă de toate responsabilitățile ar fi un șoc mai mare decât o absență neanunțată. Explică faptul că avusese nevoie de timp, că se pierduse, că avusese o criză personală. Adevărul spus pe jumătate era acceptabil pentru presă, care deja muta atenția spre alte scandaluri. În Consiliu, tensiunile fusese răstinse cu decizii de urgență și delegări temporare. Alexandru le mulțumi tuturor și apoi ceru câteva zile în care să nu fie contactat. Se închise în apartamentul său din centrul orașului, dar nu reușea să doarmă. Pereții îi păreau reci, patul prea moale, tăcerea prea falsă, pădurea îi lipsea. Nu zgomotul ei, ci tăcerea autentică, adâncă, care îi curățase sufletul. Irina apărea în gândurile lui mai des decât și-ar fi permis. Îi amintea de un echilibru care aici era imposibil de păstrat. Într-o noapte, în loc să caute somnul, deschise laptopul și începu să caute date despre satele din apropierea zonei unde fusese găsit. Se interesă de infrastructură, de rețele de comunicații, de școli, de nevoile reale ale comunităților montane. Văzu o realitate ascunsă dincolo de statistici, lipsă de acces la servicii de bază, copii care mergeau kilometri prin zăpadă spre școală, sate întregi fără conexiune la internet. Atunci se născu ideea, nu ca un proiect de marketing sau de responsabilitate corporativă, ci ca un gest de echilibrare a unei datorii invizibile. Dacă tot revenise la puterea de decizie, putea face ceva real cu ea, nu doar donații sau sponsorizări. Un proiect durabil. Reunise câțiva colaboratori de încredere și le explicase planul. Construirea unei rețele de centre comunitare în zonele izolate din România, care să ofere acces la internet, cursuri de bază pentru copii, educație digitală pentru adulți și consultanță pentru micile gospodării. Nici o mențiune despre cabana Irinei, dar între toate locațiile alese, unul dintre centre urma să fie exact în apropierea acelui loc. Echipa fusese surprinsă. Nu era genul de inițiativă profitabilă, dar Alexandru insistase. Nu ca un favor, ci ca o prioritate. Redirecționase fonduri, restructurase bugete și în mai puțin de o lună, proiectul prindea contur. Lansa sub un nume neutru, fără să își asocieze imaginea. Nu voia recunoștință, voia echilibru. Și în tot acel proces, refuza să-și permită să o contacteze pe Irina. Îi era teamă că orice gest făcut prea devreme ar putea părea o intruziune, o revendicare,
Ea spusese clar să nu promită ceea ce nu putea împlini. Iar el voia să fie sigur că întoarcerea nu va fi o fugă de oraș, ci o alegere conștientă. Într-o zi, în timpul unei conferințe interne, unul dintre parteneri îl întrebă în glumă dacă acest proiect de conectare a satelor izolate era începutul unei cariere politice. Alexandru zâmbi vag și nu răspunse. Nu era nimic politic în acel gest. Era un act de întoarcere, de recunoaștere, de înrădăcinare. Pe măsură ce construcția avansa, trimise oameni de încredere să coordoneze lucrările. Avea grijă ca toate materialele să fie aduse local, ca mâna de lucru să fie recrutată dintre săteni. Fiecare detaliu era urmărit cu o meticulozitate care nu ținea de profit, ci de respect. Într-unul dintre rapoartele foto zări o siluetă cunoscută, Nicolae, fratele Irinei. Muncea cot la cot cu echipa de instalatori. Nu putea fi o coincidență. Inima îi se strânse. Irina știa, sau avea să afle curând. Nu voia să forțeze nimic, dar nici nu voia să tacă pentru totdeauna. Așteptă ca centrul să fie gata, ca echipa să se retragă. Și atunci, într-o dimineață răcoroasă de toamnă, când frunzele începeau să ruginească pe marginea drumurilor forestiere, Alexandru urcă din nou pe poteca pe care o coborâse cu luni în urmă. Nu anunță pe nimeni, nu trimise mesaje, nu aduse flori, nici promisiuni, doar pașii lui, bastonul pe care îl păstrase și un rucsac cu haine simple. Urcu încet, simțind fiecare respirație ca o curățare. Nu avea planuri, nu avea replici pregătite, doar dorința de a o revedea. Când ajunse în poiana cunoscută, cabana era la fel de tăcută. Fumul se ridica leneș din horn, semn că soba era aprinsă. Se apropie, cu inima bătând neregulat. Nu știa dacă va fi primit, nici cum va reacționa, dar știa că, indiferent de răspuns, trebuia să fie acolo, nu pentru a cere, ci pentru a arăta că nu uitase. În prag, Irina a apărut. Îl privi câteva secunde lungi, fără să spună nimic. Apoi, cu voce joasă, rosti: "Pentru cât timp de data asta?" Alexandru nu răspunse imediat. O privi în ochi cu o sinceritate tăcută și făcu un pas spre ea. Nu era timp pentru promisiuni, dar era momentul adevărului. Și în tăcerea aceea totul începea din nou. Sau poate continua, acolo unde rămăsese. Vântul tăios de toamnă îl întâmpină pe Alexandru încă de la primele serpentine ale drumului forestier. Copacii își lepădau ultimele frunze, iar mirosul de pământ umed și lemn ars se agăța de aer ca o promisiune a iernii ce se apropia. Nu mai era omul care urcase acea potecă pentru prima oară, pierdut, rănit, cu fața arsă de soare și sufletul gol. Acum urca din alegere, nu din disperare. Avea un rucsac simplu în spate, bastonul din lemn pe care îl păstrase ca pe o amintire vie și o hotărâre care îi ardea în piept. Nu fusese ușor să plece, nu fusese deloc ușor să revină, dar niciun pas nu fusese făcut fără luciditate. În inima lui, timpul petrecut departe fusese o probă. Întâlnirile de afaceri, proiectele lansate, liniștea rece a apartamentului din oraș, toate se simțeau ca un ecou slab al unei vieți care nu-i mai aparținea complet. Reîntoarcerea la realitatea veche fusese suportabilă doar prin prisma a ceea ce învățase în cabana Irinei. Fiecare clipă acolo îi redeschisese răni, dar și vindecări. Fiecare gest al ei, lipsit de pretenție, îi modelase așteptările despre ce înseamnă apropierea autentică. Nu era dragoste romantică în forma convențională. Era altceva. O legătură care nu avea nevoie de etichete, ci de adevăr. Pe măsură ce se apropia de cabană, respira mai adânc. În tăcerea pădurii, fiecare pas pe care îl făcea suna ca o mărturisire. Nu știa ce l-aștepta, nu avea garanții, dar știa că nu mai putea trăi în jumătăți de drum. Știa că acel colț de lume odinioară, o simplă destinație de evadare, devenise centrul gravitației sale. Irina era mai mult decât o femeie care îl ajutase. Era punctul de referință al unei versiuni mai bune a lui însuși, iar dacă nu putea construi ceva acolo, în acel adevăr, atunci niciuna dintre lumile lui nu mai avea sens. Când o zări în vale, lângă pârâu, inima îi se opri pentru o secundă. Era același loc unde o văzuse prima dată. Irina stătea cu spatele la el, spălând câteva rufe în apă rece, într-un gest familiar. Părul îi era prins într-un coc dezordonat
iar trupul ei părea o prelungire a peisajului. Se apropie încet, fără zgomot, până când pietrele sub pașii lui trădară prezența. Ea se întoarse brusc și îl privi. Nu zâmbi, nu păru surprinsă, dar nici rece. Pentru cât timp de data asta? Întrebă cu voce joasă, dar fermă. Alexandru inspiră adânc. Nu avea un discurs pregătit, nici nu voia. Își dorea ca fiecare cuvânt să-i aparțină, să iasă din acea parte a lui care învățase, în sfârșit, să nu mai joace roluri. Pentru cât timp îmi vei permite, dar de data asta nu am venit ca să fug. Am venit ca să stau, să construiesc. Nu ceva grandios, doar ceva care să conteze. Irina își continuă privirea în tăcere. Părea că analizează nu ceea ce spune, ci cum spune. Nu căuta convingere, căuta adevăr. Își șterse mâinile pe șorț și se apropie cu pași lenți, oprindu-se la câțiva metri de el. Ai spus și data trecută că nu promiți. Acum pare că promiți. Nu promit. Spun ce simt. Nu știu ce urmează. Nu știu dacă vom reuși, dar știu că vreau să încerc. Cu tine. Aici. Sau oriunde simți tu că ești acasă. Tăcerea dintre ei deveni densă, dar nu apăsătoare. Era o tăcere de decizie, nu de incertitudine. Irina nu răspunse imediat. Se uită înapoi spre pârâu, apoi din nou la el. Îl măsură nu cu ochii, ci cu o intuiție construită din viață trăită, nu citită. Dacă vrei să rămâi, trebuie să știi că aici nu e ușor. Nu e romantic, nu e ca în povești. Viața se întâmplă cu frig, cu tăceri, cu muncă. Nu e refugiu, e realitate. E exact ce-mi doresc. Nu mai vreau lumini. Nu mai vreau aplauze. Doar să nu mai port măști. Și doar aici am învățat ce înseamnă asta. Irina clătină ușor din cap, ca și cum ar fi vrut să respingă o emoție prea puternică. Apoi, fără avertisment, se întoarse spre cabană. Ai de lucru, spuse peste umăr. Lemnele din spatele casei n-au fost tăiate încă. Dacă tot ai venit cu vorba, să vii și cu fapta. Alexandru zâmbi. Nu era o invitație clasică, nu era iertare, nici acceptare totală. Era un început și pentru el era mai mult decât suficient. În următoarele zile nu se discută nimic esențial. Irina îl trată ca pe cineva care trebuie să-și câștige din nou locul. Nu cu ostilitate, ci cu exigență. Îi dădea sarcini, îl punea să spele, să care, să sape. Și el făcea totul fără să comenteze. Nu pentru a demonstra, ci pentru că simțea că face parte dintr-un test de anduranță sinceră. Nimic nu se câștiga prin vorbe, acolo. Totul trebuia simțit, trăit, dovedit prin prezență constantă. La o săptămână după întoarcere, într-o seară rece, Irina i-a pus în față o farfurie cu mâncare caldă. Nu spuse nimic, doar se așeză lângă sobă și își luă propriul castron. Mâncară în liniște. După ce termină, Alexandru ridică privirea spre ea. Poți să-ți spun ceva? Poți, dacă e ceva care contează. N-am mai fost om decât aici, tot ce am fost înainte. Era doar un rol. Aici. Am fost eu. Și nu vreau să mă întorc la ce am fost. Irina nu zâmbi, dar ochii ei se înmuiară. Pentru prima oară de când se întorsese, îl privi nu ca pe un oaspete, ci ca pe un om care poate rămâne. Întinse mâna și luă cana de ceai. Atunci bea și culcă-te de vreme. Mâine avem de strâns merele din livadă. Și să nu-mi spui că un miliardar nu poate urca în copac. Alexandru râse înfundat, cu fața luminată nu de sobă, ci de o liniște interioară care îi devenise, în sfârșit, familiară. Era acolo, nu pentru că fusese salvat, ci pentru că alesese, cu toată ființa lui, să revină. Și fiecare pas făcut pe pământul acelei păduri era acum parte dintr-o viață trăită pe bune. Zilele începuseră să curgă într-un ritm nou, nici lent, nici grăbit, ci firesc. Alexandru învățase să nu mai întrebe ce urmează, ci să accepte ceea ce este. Diminețile le petrecea alături de Irina, fără cuvinte inutile, doar cu gesturi sincronizate în jurul sobei, al grădinii sau al curățeniei din jurul cabanei. După amiezele, mergeau împreună până la livadă sau la marginea pădurii, unde el aduna crengi, iar ea tăia ierburi pentru ceaiuri. Tăcerea dintre ei nu era un gol, ci o complicitate, un fel de a comunica dincolo de limbaj. Cu fiecare zi, Alexandru simțea cum armura pe care o purtase o viață întreagă devenea tot mai inutilă, însă nu putea ignora gândul că undeva, în oraș,
Lumea continua să se învârtă fără el. Proiectele inițiate, echipele care se bizuiau pe deciziile lui, chiar și centrul comunitar construit aproape de satul Irinei, toate aveau nevoie de o formă de prezență. Nu putea rămâne la nesfârșit în cabană fără să pună întrebarea esențială. Ce urmează? Acum că am ales să rămân. Într-o dimineață răcoroasă, cu rouă pe iarbă și vânt, care sufla ușor prin crengile goale, Alexandru se așeză lângă Irina pe treptele prispelui. Ea își întindea degetele la soare cu un aer absent. M-am gândit la ceva, spuse el, rupând liniștea cu voce joasă. Irina nu se întoarse spre el, dar tonul ei arătă că îl asculta. Mă gândesc să renunț la conducerea companiei. Definitiv. Pentru câteva clipe nu primi nicio reacție. Apoi, cu o voce calmă, ea întrebă: și ce vei face în schimb? Vreau să rămân aici, dar nu doar să trăiesc în pădure. Vreau să construiesc ceva care să conecteze ambele lumi. Am în minte o idee, o mică centrală tehnologică în apropierea satului, nu o fabrică, nu un colos. Doar un loc unde localnicii să învețe despre tehnologii utile, unde copiii să aibă acces la educație digitală, iar meșteșugarii să își promoveze lucrările. Irina îl privi pentru prima oară în ochi. Nu era sceptică, era atentă. Și cine va lucra acolo? Oamenii de aici. Vreau să-i formez, nu să import forță de muncă, să rămână controlul în mâinile comunității. Eu doar voi ghida. Cu timpul vreau ca totul să funcționeze fără mine. Să nu cazi în capcana salvatorului. Aici oamenii au supraviețuit secole fără internet. Nu au nevoie de cineva să le spună ce e mai bine pentru ei. Știu. Tocmai de aceea vreau să-i implic. Vreau ca proiectul să fie al lor. Nu să vin eu cu o viziune și să-i oblig să o adopte. Și de ce faci asta? Pentru ei sau pentru tine? Alexandru zâmbi trist. Nu se așteptase la o acceptare ușoară, dar întrebarea ei era justă. Pentru amândoi. Pentru că am descoperit că nu pot fugi de cine sunt, dar pot decide cum folosesc ce știu. Nu vreau să fiu un om rupt în două. Vreau să fiu întreg și simt că asta e singura cale. Rămaseră în tăcere câteva minute. Irina se ridică și intră în casă fără să spună nimic. Alexandru nu o urmă. Înțelesese că avea nevoie de timp. Când o revedea câteva ore mai târziu în grădină, ea îi întinse o pereche de mănuși. Dacă vrei să faci ceva pentru sat, trebuie să începi cu fânul din curtea bătrânului Iacob. E bolnav și n-are cine să-l ajute. Alexandru luă mănușile fără un cuvânt. Înțelegea. Nu primea un răspuns verbal, ci o invitație la faptă. În zilele care au urmat, începu să viziteze satul cu regularitate. Îi saluta pe toți cu respect, dar fără superioritate. Asculta poveștile lor, le nota nevoile, fără să promită nimic. Între timp, contactase câțiva foști colegi care proveneau din zone rurale. Le propusese să coordoneze câte un mic program de alfabetizare digitală, dar fără să impună structuri. Irina îl însoțea uneori, dar nu intervenea. Era martora unei transformări pe care nu o cerea, dar o observa. La o lună după acel moment pe prispă, Alexandru urca din nou un deal, dar nu singur. Cu el era un băiat de 16 ani din sat, pasionat de electronică, și un tânăr informatician care renunțase la viața de oraș. În vârful dealului, într-o casă veche, renovată cu ajutorul localnicilor, se aprinse pentru prima dată lumina din generatorul instalat în spate. Niciun politician nu fusese prezent, niciun ziarist, doar sătenii, Irina și el. Fiecare copil care atingea un laptop părea să aprindă un bec și în pieptul lui Alexandru. În seara aceea, după ce liniștea se așternu peste pădure, Alexandru și Irina stăteau din nou pe treptele cabanei. El, cu mâinile obosite, dar inima plină, ea cu acea expresie calmă, dar în ochi, o undă de aprobare pe care o căutase fără să știe. Nu e mult, spuse el. E un început, răspunse ea. Nu am știut niciodată ce înseamnă să dăruiești, fără să aștepți nimic. Poate tocmai de aceea lumea ta s-a prăbușit. Era plină de așteptări. Aici, dacă sapi, e pentru că vrei să mănânci, nu pentru că cineva te va lăuda. Aici am învățat să fiu, nu să par. Irina întinse mâna și îi atinse degetele. Doar o clipă, fără să spună nimic. În acel gest simplu, Alexandru simți că tot ceea ce făcuse până atunci fusese în sfârșit primit. Nu ca o răsplată, ci ca o confirmare că alesese, într-un final, cu inima. Iar inima aceea nu mai cerea dovadă, doar continuitate. Vremea se răcise vizibil,
iar diminețile începeau să fie acoperite de o ceață deasă care îmbrăca pădurea într-un strat tăcut, aproape oniric. Alexandru se obișnuise să se trezească înainte ca Irina să aprindă soba. Își făcea singur ceaiul, își încălzea mâinile deasupra plitei și ieșea afară, unde aerul rece îi tăia obrajii, dar și gândurile rătăcite. Nu mai era oaspete, nici intrus. Nu mai era nici omul care trebuia să dovedească ceva. Era pur și simplu acolo. Nu pentru că fusese acceptat, ci pentru că învățase să facă parte dintr-un ritm. Un ritm în care nu erau aplauze, dar nici așteptări false. Doar muncă, simplitate și prezență. Cabana devenise cămin, nu prin pereți mai groși sau prin vreo renovare spectaculoasă, ci prin gesturi cotidiene împărtășite. Un cuțit lăsat într-un anumit loc. O cană pusă pentru ceai, fără să fie întrebat. Lemne aduse din pădure fără să-i se ceară. Irina nu spusese niciodată, "Bine că ai rămas." Dar într-o dimineață, când el se întorcea din sat cu sacul de cartofi în spate, ea îi spusese simplu, "Pune-i în cămară, lângă borcanele de anul trecut." Tonul acela, firesc, fusese mai mult decât o invitație. Fusese un act de includere. Lucrurile se schimbau și în sat. Centrul comunitar începea să prindă rădăcini. Copiii veneau zilnic, unii pe jos câțiva kilometri, doar pentru a sta câteva ore în fața unui calculator, pentru a învăța să scrie e-mail-uri sau să caute informații. Unii părinți, la început reticenți, începeau să vadă utilitatea inițiativei. Nu era vorba despre tehnologii avansate sau rețele sofisticate. Era vorba despre punți, între generații, între lumi, între perspective. Alexandru mergea acolo des, dar nu ca patron. Se așeza la masă cu cei mici, îi învăța să scrie un rând în Word sau să caute vremea pe internet. Râdea cu ei, se încrunta când greșeau, dar nu judeca. În acele clipe era doar un om cu răbdare, nu un om cu trecut. În cabană, Irina continua să trăiască în ritmul ei. Nu intervenea în deciziile lui, dar nici nu se distanța. Îi spunea ce gândește când îi se cerea părerea, îl corecta când greșea, îl certa când uita să ude florile din fața geamului. Odată, într-o seară rece de noiembrie, în timp ce el repara o balama ruptă la ușa cămării, ea i-a spus aproape întreagăt, "Ar trebui să construim un adăpost pentru lemne. Dacă vrei să te înrădăcinezi aici, n-ar strica să înveți cum se lucrează cu bârnele. Nu poți depinde mereu de cei din sat." Acel "să construim" fusese mai puternic decât orice declarație. Nu pentru că era afectuos, ci pentru că era concret. Îl includea în planurile ei, în viitorul gospodăriei, în preocupările practice ale unei vieți trăite împreună. În următoarele săptămâni, adăpostul pentru lemne deveni un proiect comun. Alexandru învăța să taie, să cioplească, să potrivească lemnul. Nicolae a apărut din când în când, dădea sfaturi, dar și glume mușcătoare. Nu-l acceptase complet, dar nici nu-l mai privea cu suspiciune. Era poate primul pas spre o toleranță sinceră. Într-una dintre zile, când ploua mărunt, Irina îl chemă în casă și îi arătă o schiță făcută pe hârtie groasă, trasată cu creion negru. "M-am gândit, poate construim și o mică seră. Iarna e lungă și greu aprovizionăm cu verdețuri. Dacă tot ești aici, hai să facem planuri pe termen lung." Alexandru luă foaia și o privi cu atenție. Nu era o propunere romantică, nici o invitație mascată. Era pur și simplu o formă de a trăi împreună, un proiect de viață. În seara aceea, în timp ce pregăteau cina, el o privi pe Irina cum taie ceapa și simți că, fără cuvinte mari sau jurăminte, devenise parte dintr-un cuplu, un cuplu neoficial, dar profund. Nu se vorbise despre căsătorie, despre copii sau despre viitor în termeni convenționali. Irina nu era genul care visa rochii albe sau verighete. Și nici Alexandru nu mai era bărbatul care căuta confirmări sociale. Tot ce conta era acel prezent extins, acea construcție tăcută, făcută zi după zi, din acțiuni mici, dar constante. Într-o seară, când vântul bătea tare, iar ploaia bătea în geam, Irina i-a lăsat un pulover gros pe scaun, lângă sobă. "Îl porți mâine. Te duci în pădure după crengi și vreau să nu răcești." Alexandru atinse puloverul și simți că niciun cuvânt n-ar fi putut spune mai bine "te vreau aici" decât acel gest simplu. Se așeză în fotoliul de lângă sobă. O privi cum își prinde părul și, fără să se gândească prea mult, spuse "Am început să visez din nou."
Și nu mai visez birouri sau cifre. Visez să văd această casă plină de viață, cu oameni care vin, care pleacă, dar care știu că aici e un punct de plecare, un loc care contează. Irina nu răspunse imediat. Se apropie, luă ceainicul, turnă lichidul fierbinte în 2 căni și o întinse pe a lui. Atunci visează cu mâinile în pământ. Aici cine visează trebuie să sape. El zâmbi. Era exact tipul de răspuns pe care îl aștepta, nu tandru, nu fals, ci exact, real și profund. În acea casă din marginea pădurii, între proiecte de lemn și borcane cu compot, între drumeții și ceaiuri fierbinți, Alexandru și Irina construiau fără declarații un cămin care nu avea nevoie de pereți noi, ci de rădăcini. Și în fiecare acțiune, fiecare plan, fiecare lemn tăiat sau seră desenată, creștea o formă de iubire care nu se numea, dar se simțea, tăcută, practică, durabilă. Toamna se stingea încet în culori domolite, iar primele semne ale iernii începeau să-și facă simțită prezența. Aerul devenise mai rece, serile mai scurte, iar diminețile se scăldau într-o liniște albăstrie care părea să oprească timpul. În sat, oamenii se pregăteau de iarnă cu aceeași răbdare ancestrală, în timp ce la cabana Irinei, Alexandru încheia ultimele lucrări la adăpostul pentru lemne. Fiecare cui bătut, fiecare scândură prinsă, fiecare pumn de fân aranjat păreau a fi gesturi prin care noua lui viață se înrădăcina tot mai adânc. Nu mai era vorba de un simplu refugiu, nici de o etapă de tranziție. Era, fără îndoială, începutul unei vieți construite pe temelii noi. Cu fiecare zi care trecea, Alexandru simțea tot mai puțin nevoia de a explica ce l-a adus acolo. Nu mai era povestea unei rătăciri, ci rezultatul unei alegeri, una lucidă, fără patetism. Irina, deși nu și-a schimbat comportamentul esențial, părea acum mai prezentă în micile gesturi. Îi lăsa uneori pâinea pe masă tăiată în felii egale, îi punea dinainte șorțul când avea de lucru, îi spunea direct ce are de făcut fără înconjur. Nu pentru că îl comanda, ci pentru că știa că el înțelesese sensul vieții împreună. Nu vorbe goale, ci gesturi asumate. Centrul comunitar din sat devenise deja un punct de referință. Copiii veneau zilnic, iar câțiva dintre cei mari începuseră să întrebe despre posibilitatea de a învăța să folosească un calculator sau să scrie o cerere online. Unii săteni își aduceau produsele la fotografiat pentru a le pune pe internet. Nu era o revoluție, era o adaptare. O deschidere care nu dărâma tradițiile, ci le completa. Alexandru participa activ, dar fără a conduce. Le încredințase totul câtorva localnici pe care îi formase cu răbdare. Își păstrase doar rolul de sprijin, de sfătuitor în umbră. Într-o seară, cu câteva zile înainte de sărbătoarea Sfântului Andrei, bătrânul preot al satului l-a căutat pe Alexandru la cabană. Avea în mână un toiag și ochii adânciți în cearcăne de ani. A stat în picioare, în prag, până ce Irina l-a poftit înăuntru. Ceaiul fusese pus la fiert, fără să fie întrebat. Preotul i-a spus simplu că în cadrul sărbătorii vor fi pomeniți și cei care au făcut ceva pentru comunitate. Nu era vorba de discursuri sau diplome, doar de o recunoaștere, în taină și cu respect. L-a invitat și pe Alexandru. Inițial refuzase, nu pentru că nu voia, ci pentru că nu simțea că e locul lui. Dar Irina i-a spus, într-o seară, în timp ce strângeau merele din pivniță, nu e vorba de merit, e vorba de prezență. Dacă te consideri de-al locului, trebuie să fii acolo. Nu pentru aplauze, pentru apartenență. În ziua sărbătorii, sătenii s-au adunat în curtea bisericii. Focul ardea într-un butoi mare, vinul fiert se dădea în căni de lut, iar copiii alergau prin zăpada subțire căzută peste noapte. Alexandru purta un cojoc vechi, împrumutat de la Nicolae, iar în mâini avea o cutie cu prăjituri coapte împreună cu Irina. Nimeni nu l-a privit cu suspiciune. Toți îl salutau, unii cu căldură, alții cu o tăcere care spunea tot. Când preotul a rostit câteva nume, iar vocea i-a tremurat ușor când a spus și Alexandru Stoica, care a adus lumină și curaj în satul nostru, Irina s-a uitat spre el fără un cuvânt. Dar mâna ei i-a atins mâneca. A fost suficient. Era pentru prima oară când auzise numele lui rostit acolo, fără ecoul presiunii sau al puterii. Nu era un titlu. Era un om, unul care rămăsese.
La finalul serii, când luminile se stingeau, iar oamenii coborau spre casele lor, Irina și Alexandru au rămas în urmă, în fața bisericii. Niciunul nu spunea nimic. Fumul sobelor din sat se ridica liniștit, iar cerul era limpede, cu stele mari și tăcute. După câteva minute, Irina i-a spus cu voce joasă: "Ți-ai făcut locul aici, dar să nu uiți că viața e mereu un drum, nu e niciodată o destinație. Știu, dar uneori drumul cel bun începe abia după ce ai rătăcit destul." Ea zâmbi pentru prima dată în acea zi, zâmbetul acela rar, care nu era pentru alții, ci pentru el. În acea seară, când s-au întors la cabană, el a aprins focul, iar ea a pus la fiert ceaiul. Nu s-au grăbit, nu s-au atins, doar s-au așezat, fiecare cu cana în mână, privind dansul flăcărilor. Era ultima noapte de noiembrie, a doua zi începea iarna, iar în acea cabană, la marginea unei păduri care cândva fusese o capcană și devenise acasă, două vieți se întâlniseră fără să ceară nimic. Se primiseră în tăcere, se construiseră în gesturi și fără să-și promită deveniseră un întreg. Alexandru înțelese, privind spre femeia care îi schimbase nu doar cursul pașilor, ci întreaga înțelegere a ceea ce înseamnă viața, că uneori nu trebuie să cucerești lumea pentru a fi liber. Uneori trebuie doar să te pierzi suficient de adânc ca să fii găsit de cineva care nu vrea nimic de la tine decât adevărul tău. În acea noapte, cu vântul foșnind printre crengile goale și soba dogorind liniștit, Alexandru și Irina nu au mai fost două lumi care se ciocnesc. Au fost o singură poveste, una în care totul în sfârșit avea sens. Milionarul pierdut în pădure nu mai exista. Rămăsese doar un bărbat care alesese cu inima întreagă să trăiască pe bune.